stau oamenii care așteaptă trenul. A nostru vine imediat. Unde vrei să te mai duci? La linia 5. Hai că te aștept aici, du-te până acolo. Du-te. Du-te, unde vrei să mergi? Te aștept aici. Păi coborăm la ăsta, la un tren, jos mergem. Hai la tren. Hai la tren. Poftim? Bine. Mergem cu scările la tren? Da, vreau cu scările. Hai că deja ai trenul stație. Mai bine prindem și noi locul. Uite trenul. Hai că ai mi dat. Gara Arad. Plecăm spre Ineu. Un like, o distribuire. M-ar ajuta să vă mai fac un conținut.